Eu zic că am aflat niște informații foarte interesante. Dar acum vom afla niște informații și mai interesante de la invitatele noastre. Le avem alături de noi pe Irina Costache, medic, rezident pediatru. Am dreptate? Așa e? Bună dimineața! Bună dimineața! Și avem și două mămici, pe Anca și pe Eugenia, care au un site, diversificare.ro. Am zis bine? Da. Felicitări pentru acest site. Sper că cât mai multe mămici o să intre pe site-ul vostru și o să afle rețete. Am înțeles că aveți niște rețete foarte, foarte bune. Așa zicem și noi. Așa ziceți și voi, nu? Le-am testat pe multe dintre ele și asta este și părerea noastră. Ai bun, atunci e bine. Dar să o atacăm pe Irina. Începem cu tine, da? De la ce vârstă e bine să începem diversificarea? Diversificarea unui sugar înseamnă introducerea unor altor alimente pe lângă laptele, fie el matern, fie formulă. Sunt multe recomandări care n-au ajuns încă la o concluzie generală. Diversificarea trebuie să fie făcută întotdeauna de medicul pediatru al copilului, la vârsta optimă, în funcție de copilul pe care îl examinăm, pe care îl tratăm, sau, mă rog, de copilul pe care îl avem în îngrijire. Recomandările Organizației Mondiale a Sănătății și recomandările Societății Europene de Pediatrie și Gastroenterologie Pediatrică spun că diversificarea trebuie făcută undeva între 4 și 6 luni. Foarte mulți ani până acum, diversificarea a fost începută mai devreme. Iarăși, în România s-a încetățenit că diversificarea copiilor alăptați să fie la 6 luni, iar diversificarea copiilor care sunt alimentați cu lapte praf, deci cu formulă, să înceapă mai devreme, la 4 luni. Acestea sunt niște repere generale, de început și de sfârșit. Încă o dată, momentul optim îl alege pediatru, în funcție de dezvoltarea sugarului până în momentul în care ne aflăm. Deci până aproximativ la 4 luni. Deci undeva între 4 și 6 luni. Și cu ce ar trebui să începem? Aici e o poveste și mai lungă, ca să zic așa, tocmai pentru că v-am auzit cu ce ați început voi, la copiii proprii. În România, iarăși, este o modă să se înceapă cu sucul de fructe. Așa cum în afara țării, mai mult în Statele Unite, da, mai exact, se începe cu făinosul, cu cerealele. Da. Corect, conform recomandării Societății Europene de Gastroenterologie Pediatrică, diversificarea se începe cu legumele și nu cu fructele și nu cu fructele crude. Deci sucurile de fructe sunt acidulate. Ele nu aduc beneficii decât calorice, minime calorice, că dacă noi am mâncat toate numai suc de fructe, am arătat foarte bine. Și nu aduc ceea ce le trebuie sugarului, și anume proteine, da, glucide, da, și lipide. De aceea, corect este să se înceapă cu legumele. Legumele preparate termic. Sigur, acum, cel mai bine este să fie preparate prin aburi sau prin fierbere, cu condiția să folosim și apa în care au fost fierte legumele. După care să facem piureul, nu? După care să facem piure de legume, da? La început se dă supa de legume, supă clară, câteva zile, câteva lingurițe, da? Într-o cantitate care crește treptat în funcție de toleranța digestivă a copilului și în funcție de cum îi place lui să primească noul aliment. Și abia după ce am introdus legumele, după câteva săptămâni, 10 zile, 14 zile, trecem și la fructe. Iarăși, recomandările ghidurilor, că despre ghiduri vorbim, da, spun că în primele 6-7 luni copilul nu trebuie să primească fructe crude, nepreparate termic. De aceea, corect, ar trebui să se înceapă cu mărul copt. Și abia apoi, cu mărul sub formă de compot, piersica, para, iarăși în compot, și abia după 7 luni să se încerce fructul crud. Acestea sunt recomandările Societății Europene de Pediatrie, care nu sunt aceleași cu recomandările Asociației Americane de Pediatrie, din păcate, pentru noi. Dar noi ne trăim în Europa și acestea sunt recomandările după care noi toți pediatrii trebuie să ne ghidăm. Da, există vreo diferență între diversificarea copilului alăptat la sân
și cel care este hrănit cu lapte praf, să zicem. Există acea diferență de care am vorbit de timing, deci de momentul. Da, de momentul. Asta am înțeles, dar altă diferență mai există? Diferența pe care am observat-o în practică, ca să zic așa, dar care nu este decât deci o observație, nu este ceva care vine din cărți scris. În general, copilul alăptat acceptă mai greu diversificarea. Pentru că laptele de mamă, în afară de tot ce înseamnă bun pe lumea asta, pentru el înseamnă și o afectivitate foarte mare și el refuză să treacă de la stadiul de sugar la un stadiul de copil care trebuie să înceapă să mestece, să apuce singur cu mânuța și să deschidă gura la altceva decât laptele de mamă, practic. Deci cam asta este diferența. În rest, schema de diversificare merge pe același principii. Nu se schimbă absolut nimic. Ce se poate schimba este faptul că un copil care primește lapte de mamă, care este bun în de toate, mai puțin în cantitatea de fier pe care o conține, către vârsta de 6 luni trebuie să primească supliment de fier. Pentru că el este sărăcit în aportul de fier și există riscul să dezvolte anemie prin carență de fier și atunci e necesară o suplimentare.